Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Fuck business. Hai bagă-te în coadă, scaunul mai în spate, îți pun tarif de noapte, frățică. Pun ce manele vrei, dacă ai preferințe, îți dau și semințe, frățică. Frățică, nu pot să te duc că e cursa prea mică. Frățică, nu pot să te duc că e cursa prea mică. Relax, hai urcă-te pe șes, sper că ai bani mărunți, că nu am să-ți dau rest. Te cred că poate te plictisesc, nu mă interesează, eu oricum am să-ți vorbesc. Schimb viteza manual și vorbesc la telefon. Lojeții toți mă știu că l-am pe guță la rington. Pe linie continuă am să depășesc, la trecere sau la stop eu niciodată nu opresc, nici la semafor. Semafor. Mai repede, mai ieftin, nu te-ar duce altul, nu mai pun aparatul, frățică. Nimic nu-mi stă în cale, în jur motocicliștii, bat toți bicicliștii, frățică. Frățică, nu pot să te duc că e cursa prea mică. Frățică, nu pot să te duc că e cursa prea mică. Transpir în mașină de luni până duminică și probabil de aia miroase a moarte clinică. Clienții e proști, eu lucruri îi învăț, că nu știu de ți-am spus, dar am două facultăți. Uite câte mașini, prin centru e plin, știu eu o scurtătură 8 km ocolim. Aștept să vină vara să mă duc la bulgari, să-mi iau mașină nouă cu $1000. Euro, dau geamul în jos când e cald și soare, stric după domnișoare, frățică. Am și o problemă, sunt o fire boemă, mă port ca un țăran când sunt în Logan. Frățică, nu pot să te duc că e cursa prea mică. Frățică, nu pot să te duc că e cursa prea mică. Am Logan, am Logan, am Logan, am Logan, am Logan. Mersi colega, Bulevardul Unirii numărul 3 în 5 minutele, scara Ana cu Barbu. Fuck business. Să moră familia. Hei fata, ești afară, ce face pisi, ce face păpușa, ce face muchacha. Să rămână, domniță, mulțumesc frumos pentru colaborare, să aveți o seară bună, ne vedem mâine. Fuck business.